Tort cu căpșuni. Am folosit un inel de 26 de centimetri. Se taie un blat de tort în două, o parte se pune în inelul de tort și se tapetează de jur împrejur cu jumătăți de căpșuni. Se însiropează ușor, se umple cu crem patisier sau budincă de vanilie, făcută dintr-un litru de lapte. Eu astăzi am folosit budincă la care am adăugat esență de vanilie. Se nivelează cu grijă pentru a umple toate golurile. Se preseară deasupra câteva căpșuni tăiate cu bulețe și se nivelează din nou. Se pune deasupra cea de-a doua parte de blat și se presează ușor. Se lasă la frigider pentru cel puțin 4 ore. Se decorează după dorință. Mie îmi place să îl însiropez puțin și pe deasupra și să-l las simplu. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!